Salutare tuturor, bun venit la canalul meu. Vreau să vă arăt cum să faceți și voi o stea. Da, stați așa să mă fac una aici. Uitați, este foarte ușor. Ca să faceți astea, în primul rând, faceți așa o dungă. Stați așa. Ați făcut așa o dungă, stați să văd și eu. Și apoi faceți una, uite, așa. Da? Și apoi faceți asta. Deci ați făcut asta, da? Bun. Acum faceți o dungă, uite așa. Cum am făcut eu dunga asta. Și apoi o duceți aici. Unde vedeți voi. O duceți aici, da? Da, așa se face o stea. Dacă vreți să vă mai arăt încă o dată. Da, haideți să vă arăt pe caiet. Deci faceți, uite așa. Faceți, uite așa, pe caiet. Să vede, da? Gata. Așa se face o stea. Uitați. Mai fac încă una. O ieșit o stea. Uitați. Aici este frumos. Totul mi-a ieșit. Da. Cam atât a fost și episodul. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Pa! Pa, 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 pa.